Kit complet pentru curățarea pielii, Leather Cleaner și Leather Armor. Haideți să vă fac o mică demonstrație cum se curăță această piele perforată cu roșu și negru. Mașina în cauză are doar 28.000 de kilometri. Aplicăm o forță suficient de moderată, adică nu tare, pe burete. Acesta este un burete de tip scrub, este special conceput pentru piele. Cu această parte curățăm și această parte aplicăm Leather Armor cu care hidratăm pielea. Este foarte important să hidratăm pielea. Multă lume doar o curăță, dar nu o și hidratează. O ștergem cu o lavetă specială, fără margini și care nu lasă scame. Uitați diferența. Uitați. Sunt două nuanțe total diferite de roșu și de negru. Acum aplicăm puțin Leather Armor, care este un hidratant pentru piele. Foarte puțin, întinde puțin, fiind o piele perforată, să nu intre în porii aceștia. Întindem foarte bine. După o lăsăm până la 1 minut să intre foarte bine în piele, iar o ștergem din nou cu laveta de microfibră. Iar acum ai o piele exact cum a fost din fabrică.